Vă salut, oameni iubitori ai sportului, bine ați venit, o să vă arăt, Doamne, trebuie să vă arăt neapărat, știu că cu toți iubim sportul, ce este foarte important de lucrat. În ceea ce urmează o să vă arăt exact un exercițiu incredibil, cu toții îl putem face acasă, hai să-l vedem. Exercițiul reprezintă ridicări la șold cu sacoșele aduse de la părinți din provincie sau de unde stau ei la casă. Acum facem încălzire, uite prima repetare, ați văzut? Atenție la genunchi, genunchi foarte important să ajungă drepți de jos, drept sunt foarte multe greutăți. O să începem cu o serie, 4-5 repetări, încercați voi și mai multe, haide să vedem. Bun. Ați văzut, acesta este exercițiul ridicări sacoșe de la părinți. Lucrați-l și voi. Faceți!